O întrebare care încă mai face frământări în spațiul ortodoxiei românești, ea e lămurită în parte, dar din când în când apare subiectul, dacă fructele de mare sunt considerate de post, precum consideră biserica din Grecia și Rusia. E foarte limpede că nu-s de post. Pentru că acele sunt niște ființe. Nu-s fructe. Chiar dacă n-au sânge, cum se spune. Da, mulți au argumentația asta, că n-au de sânge. Argumentații deci... false. Cred că unde ați văzut sânge în lapte și în brânză? Cred că mai mare e plăcerea gustului. Nici vorbă de așa ceva. Aceea este un fel de, am zis, șmecherie. Un fel de a boteza aceste fructe dintr-o lăcomie. Dar așa pot să spun că există și fructe de pădure. Mistrețul, da. Căprioara. Dacă e să glumim.